Da. De unde sunteți? De la Timișoara. Frumos, frumos. Căsătorită? Da. Bă, dar cum dracu vă găsesc, mă, mânca v-aș gura pe toate căsătorite. Una singură nu-i pe TikTok-ul ăsta. Și cum fac puiul meu, că eu vreau să te combin și tu măritată, ai și copii? Am, da. Căutam și eu, Haideți, oamenii mei. căutam și eu un milf de ăsta, așa, mai bătrân și nu m-a ajutat Dumnezeu. Nu am făcut cunoștință, Roberto, încântat. Doamna Luminița, ce s-a întâmplat? V-ați blocat? 2-10. Nu. Ham, nu? Cum, ham, nu? Zic, nu m-am blocat. Am înțeles. Mamă. Da, amant aveți? Să am dacă am bărbat. Și lasă, care-i problema? Nu mă vrei și pe mine ca amant? Ca amant? Amant, da, dracu, că sunt transexual. Am unicornul mititel, dar mă descurc, să știți. Amant, mulțumesc, haideți. Ești prea frumoasă viața mea, meriți 2 bărbați în viața ta. Nu contează, dar nu am, eu am un singur bărbat. Păi și eu ce zic, nu vrei 2? Îți dai seama cu 2 ce zăpăceală, ce dragoste acolo? Nu vreau, nu vreau. Treaba ta nu știi ce pierzi. Te făceam de o Nu gagică. pierd nimic. Nimic nu pierd. Stai liniștită. Cât unicornul ăsta l-am. Nu. Câte kilograme aveți? Eu? Da, dumneata. Dumneavoastră, nu dumneata. Eu zic dumneata, dacă vrei să mă asculți, dacă nu, nu. Pierdută, doamna Luminița. E pierdută, doamna Luminița.